A venit vara. Vara trebuie să mergi cu o decapotabilă și iată un nume legendar. Reînvie Mercedes SL. Hai să vă spun o mică poveste despre Mercedes SL. Multă lume crede că vine de la Sport Light, de la Sport și Light în engleză. E bine, ea vine de la Super și Light. Pentru că s-a descoperit o scrisoare scrisă de către Rudolf Uhlenhaut, cel care a fost inginerul legendarului 300 SL, 300 SLR, 190 SL și mai departe, mecanicul șef, era inginerul șef, să zicem. Ei bine, în scrisoarea aceea, el a spus clar că vine de la Super Light. Iar Mercedes a folosit denumirea asta alternativ, ba Sport Light, ba Super Light, dar vine de la Super Light, nu Sport Light. Aici avem a 7-a generație care vine doar în configurație AMG, nu mai există deloc configurație non-AMG și este primul Mercedes SL care poate fi configurat cu motor cu 4 cilindri de la 190 SL încoace, adică din 1957 încoace. E ceva. În altă ordine de idei, nu uitați că avem două giveaway-uri cu mașini, una 0 km și una rulată. Pentru cea cu 0 km trebuie doar să fii abonat la Mașini cu Luci Popa. Pentru a doua trebuie să cumperi niște piese de la Piese Auto Moreni. Aveți toate detaliile în descriere, livrare în toată țara. Deci dacă ai nevoie de piese pentru o revizie sau orice, ele de la Piese Auto Moreni. Și mai am un anunț de făcut, nu e sponsorizat, nu e nimic, pur și simplu pe 15 iulie, dacă vreți, ne vedem la Adâncata. Pentru că se organizează un track day. Oricine se poate înscrie la track day cu orice mașină. Nu există limită de mașină, nu există limită de nimic. O să las eu link-urile în descriere și sunt 90% șanse să mă vedeți și pe mine acolo. Deci dacă vreți să ne vedem la track day și puteți să vă înscrieți și voi cu ce mașină vreți voi. Gata, nu mai lungim. Noul Mercedes SL 63 AMG. Mașini cu Luci Popa începe. Dar înainte de toate, eu trebuie să mă duc în Germania să-mi iau mașină și probabil o să mă duc cu Daniel Leulescu, dar chiar și așa, tot o să folosesc un raport car vertical să văd dacă mașina este în regulă, pentru că oricât de bune am fi noi la verificat mașini și chiar atunci când te duci într-o țară străină și n-ai mecanic, n-ai service, poate te ajută un raport car vertical care îți spune dacă mașina a fost mătrășită la kilometri, dacă a fost furată, dacă are istoric negativ de daune, dacă a fost inundată de America, taxi și așa mai departe. Deci, un raport car vertical te poate ajuta. Și mai nou, raportul car vertical a devenit ceva mai prietenos. Are mai multe informații, au o nouă grafică, au două mascote și raportul este ceva mai user-friendly, atât pentru tine ca și cumpărător, cât și pentru tine ca vânzător. Un raport car vertical te poate ajuta dacă vrei să vinzi mașina. Așa că în descriere, sub butonul de like, aveți 20% reducere, folosiți codul meu și bucurați-vă de viitoarea voastră mașină. Hai să vă mai spun o poveste. În 1954 era un băiat pe care îl chema Max Hoffman. Ăsta era american. Omul ce făcea? Importa modele Mercedes și BMW în Statele Unite ale Americii. SL-ul trebuia să fie, sau mă rog, 300 SL-ul trebuia să fie o mașină strict de curse. Însă Max Hoffman s-a dus la Mercedes și a zis, băi, ia stați un pic. Dacă îl vindeți pe SL și ca mașină de stradă, s-ar putea să aveți un succes destul de răsunător. Și așa a apărut 300 SL Gullwing, versiunea de stradă, și versiunea de capotabilă 190 SL. Însă, același Max Hoffman s-a dus la BMW, tot în 1954, și a zis, băi, fiți atenți aici. Ăștia de la Mercedes o să facă o super mașină, un roadster și un coupe. Ia faceți și voi la BMW. Hai să vindem în America. Și așa a apărut BMW 507. 507 care a fost inspirația pentru BMW Z8. E bine, 507 a fost atât de scump de produs și atât de scump de achiziționat, încât aproape a falimentat BMW. Așa că Hoffman ăsta, pe de-o parte, a introdus sau a conceput SL-ul de stradă și a făcut din Mercedes un brand și mai popular în America și aproape a falimentat BMW. Un singur om. Bun, hai să vorbim despre prețuri. Dacă vrei un SL cu motor de 2 litri, adică 43, hai să începem sau să vorbim despre prețuri. Dacă versiunea de 2 litri 43 pleacă de la 132.000 de euro cu TVA inclus, versiunea 55 AMG, care are un V8 de 4 litri, dezvoltă 476 cai putere, pleacă de la 174.000. Versiunea 63, care are același motor, dar cu 585 de cai putere, pleacă de la 205.000 de euro cu TVA inclus, lilitață. Ei bine, 63 acesta pe care noi îl avem aici cu ceva dotări pe el este 218.000 de euro cu TVA inclus. Nu e rău, nu?
Voi ce mașină v-ați luat la 218.000 de euro cu TVA inclus? Atenție! 218.000 nouă, nu SH. Multă lume nu știe că AMG GT nu se mai fabrică, iar SL este înlocuitorul lui AMG GT Roadster. SL-ul a renunțat la plafonul metalic pe care l-avea de două generații, R230, R231, asta e R232, și acum avem un plafon acționabil pe hardtop. Întrebarea este cum se capotează? Simplu. Dacă ai motorul pornit, tot ce trebuie să faci, te duci aici și să dai în dreapta ca să decapotezi, să dai în stânga și să aștepți ca să se capoteze. Însă dacă nu vrei să stai cu butonul, cu mâna pe ecran, apeși pe butonul acesta și dacă mașina e decapotată, ea se capotează, din nou, repet, cu contactul pus sau cu motorul pornit, până la 50 de km/h durează 15 secunde, da? Și dacă e decapotată, ea se va capota. Însă, mai poți să faci o chestie și din cheie. Mașina este decapotată, apeși pe butonul de încuiere și... ce mișto se face! Și plafonul textil, care poate fi configurat în vreo 4 culori, negru, gri, roșu și albastru închis, roșu închis sau albastru închis, se capotează. Din nou, aceeași funcție, dar invers, și mașina se decapotează. Observați că mecanismul de acționare este electric. La versiunile celelalte, acest mecanism era hidraulic. Ei bine, folosind un plafon textil și folosind un sistem electric, au reușit să economisească vreo 21 de kilograme față de generația anterioară care avea plafon metalic. Cu toate astea, mașina tot cântărește 2 tone, dar despre asta o să vorbim un pic mai târziu. Și n-aveți nicio grijă dacă plouă sau dacă spălați mașina, după ce ați spălat-o, puteți să decapotați mașina fără nicio problemă, că nu va intra apă nicăieri. Și plafonul, din câte am observat că și ne-am spălat mașina, se usucă destul de repede. Și vă mai zic o chestie, nu poți să cobori geamurile din cheie, că dacă apeși, da, pe butonul de descuiere, nu mai coboară geamurile. Că e mecanismul de decapotare pe cheie, nu mai poți să mai cobori geamurile. Însă, dacă apeși pe butoane după ce ai decapotat-o, nu poți să cobori geamurile, trebuie să pornești contactul. Și observăm că au pornit scaunele ventilate. Ei bine, dacă decapotezi mașina, se presupune că e cald afară și începe ventilația în scaune. Nu știu dacă are un termometru pe undeva care să citească temperatura de afară, că la 0 grade ar fi culmea să înceapă scaunele ventilate, dar poți să faci acest lucru. Dacă te apropii cu cheia de mașină, mașina va recunoaște că te apropii și îți va prezenta mânerele. Da? Dacă o încui, ori prin keyless, ori normal, ușile sau mânerele se vor retracta. Dacă din întâmplare ai mâna aici și închizi, opa, te strânge puțin, dar are o presiune destul de mică. Și dacă tragi, ea se va descuia și mânerele vor ieși. Și mai e o variantă. Dacă ești lângă mașină și faci așa, doar apeși pe mâner, ele se retractează. Mașina nu are geamuri duble și din câte am văzut pe configurator nici nu poți să-i pui. Dar hai să dacă are geamuri antiprost, cu toate că na, e decapotată și dar avea ce mână să-ți prindă. Dar și când e capotată, tot trebuie să aibă. Și hai să vedem un pic geamurile. Deci ai una bucată buton, da? Pentru toate cele 4 geamuri, că ai și geamurile din spate, da? Doar cu ușa închisă, apeși pe acest buton de all și indiferent pe care din cele 4 butoane apeși, se vor ridica toate cele 4 geamuri. Asta ca să nu mai stai tu să închizi toate geamurile individual. Și cu deschiderea este la fel. Indiferent pe care buton apeși, se deschid toate cele 4 geamuri. Acum merg și ventilatoarele, că am pornit un pic motorul. Avem luminile de zi care se fac semnalizări, fază lungă, fază scurtă, Matrix, LED, multi-beam, LED cu proiector. Sunt singurele faruri care vin pe SL, farurile de top și seara, noaptea îți proiectează dacă vrei să schimbi banda o săgeată, dacă ești prea aproape de mașina din față, îți arată semnul pe asfalt, exact cum ați văzut la GLC. Dacă o să am timp, o să vă arăt și la mașina asta cum proiectează mașina pe asfalt. Farurile sunt demențiale. Avem LED-uri și în oglinzi. Stopurile sunt LED-uri 3D și stopurile se fac și semnalizări în același timp. Se vede că e un LED în plus aici care acoperă practic toată lumina roșie de la stopuri. O să arătăm dacă putem noaptea și grafica aia de deschidere. Vum, foarte mișto. Ceața e doar pe stânga, dar avem marșarier pe ambele părți. Destul de interesant. Al treilea stop de frână este integrat aici, unde este integrat și eleronul, care se deschide de la 120 de km pe oră și după aceea se retractează singur
la viteze normale de oraș. Dar dacă tot suntem aici, hai să aprindem și eleronul, să deschidem eleronul din buton, că poți să-l deschizi și manual. Și se observă că al treilea stop de frână rămâne vizibil. Da, eleronul ăsta are și el rolul lui aerodinamic. Mașina are un coeficient aerodinamic 0,31. La viteze mari acționează și pe post de frână aerodinamică, dar și să mențină fundul mașinii pe asfalt. Spuneți-mi voi cum vi se pare că arată mașina mai bine. Așa sau cu eleronul retractat să fie o mașină ceva mai elegantă. Și hai să îl și închidem. Și tu poți să îl închizi cam la ce unghi vrei tu. Hop, vezi? Ce tare! El se deschide la maxim, dar se retractează în unghiul în care vrei tu. Asta e foarte mișto. Hai să vedem luminițele? Am văzut luminițele, da? Și acum hai să vedem stopurile, da? Acum hai să vedem stopurile. Ce dans mișto fac. Apoi, lumini de curtoazie cu AMG și aici Mercedes-Benz ai mânere iluminate. Și hai să vedeți farurile, pentru că astea sunt cele mai mișto. În față, farurile cu proiector. Îmi place când avem o mașină care are botul jos. Acum cu toate SUV-urile, SUV-ulețele, crossover-urile, toate sunt mai înalte. Îmi place. Deci uitați-vă cât de jos e botul. O siglă Mercedes, a doua siglă Mercedes, Grilla Panamericana, luată sau inspirată de la 300 SLR care a concurat în cariera Panamericana. Și aici avem un splitter. Mașina e destul de joasă. Atenție la borduri, adică n-ai scăpare cu asta. O să zgârii bordurile. Opțional există un lift kit să ridice nasul mașinii, să treci peste obstacole, să zicem așa. Prizele de aer sunt adevărate aici în față, ele continuă aici, practic aruncă tot aerul care vine, îl aruncă afară ca să nu intre în pasajul roții. Deci mașina e gândită din punct de vedere aerodinamic, de asta are și un coeficient aerodinamic atât de slab, pentru că are multe elemente care creează forță de apăsare. Mai poți să-ți mai cumperi un pachet aerodinamic pe SL și ca parte din acest pachet aerodinamic ai un extra splitter din carbon sub mașină care pe modurile sportive extinde, îmbunătățind circulația aerului pe sub mașină și astfel lipind mai bine mașina de asfalt. Asta la viteze mari. Practic, acesta ajută mașina să intre mai bine în viraj pentru că are mai multă forță de apăsare. Mai multă forță de apăsare, frecare mai mare cu asfaltul, rezultă aderență mai bună pe puntea față. Mercedes a dezvoltat o platformă de la zero pentru noul SL cu double wishbone pe față, double wishbone pe spate și amortizoare adaptive în standard. Jantele standard sunt pe 20 la SL63, am impresia că la 43 primești și jante de 19 dacă vrei. Astea sunt unele AMG, toate astea AMG, opționale de 21 de inch cu Michelin Pilot Sport 4S, Mercedes Original, anvelope speciale pentru mașina asta și pentru că e atât de joasă și mașina e atât de lată și anvelope sunt atât de mari, pentru a le proteja au și buză de cauciuc. Da. Nu sunt singurele anvelope sau singurele mașini care au așa ceva, dar e bine de știut că poți să nu zgârii o jantă dacă, să zicem că atingi o bordură. Deci ai și elementul ăsta de siguranță. Indiferent de ce versiune alegi, fie că e SL-ul 43 care are o tonă 800 la gol sau asta care are 2 tone, primește același frâne. 390 mm pe față, 360 mm pe spate, ventilate, perforate și dacă vrei ceramice, te costă încă 9000 de euro în plus. Destul de scumpic, 9000 de euro. Dar dacă ai de gând să te duci cu mașina asta pe circuit, fiind atât de grea și dacă îți permiți, eu zic că merită. Am făcut eu o greșeală, am zis că suspensia adaptivă vine standard. Nu, vine pe pachetul AMG Dynamic Plus, care nu costă nimic în plus, deși e Dynamic Plus. Mă rog, nu mai contează. Mașina asta are pachetul Dynamic Plus, îți dai seama după etrierele galbene, pentru că dacă ai Dynamic Plus, ai etrierele de culoare galbenă, ai și diferențial cu alunecare limitată pe puntea spate, diferențial controlat electronic și mai ai și niște bucșe active la motor care atenuează vibrațiile motorului, deși nu înțeleg de ce ai vrea să atenuezi vibrațiile când vrei să simți V8-ul, știi? Deci, așa îți dai seama. Tot pe spate aici avem și această apărătoare
ca să nu arunce pietre direct în caroserie, că ar fi păcat să zgâri frumusețe de AMG cu niște pietricele. Și dacă erați curios, avem 275 pe 35 pe 21 pe față și 305 pe 30 pe 21 pe spate. Deci, evident, anvelopele spate sunt ceva mai late, cu toate că avem sistemul de tracțiune integrală 4MATIC Plus de data asta. Practic, mașina oricum transmite mai multă putere către puntea spate, dar acesta este primul SL care vine cu tracțiune integrală, doar pe V8-uri. Pe modelul cu 4 cilindri, care este și mild hybrid apropo, nu avem tracțiunea integrală. Am vorbit de jante care costă 1400 de euro, tot 1400 de euro costă și vopseaua asta roșu Patagonia. Interesant este că poți să-ți alegi două vopsele Maybach pe AMG. Bă, ești nebun, un gri și un argintiu sau ceva de genul. Deci nu e bejul ăla AMG-ul așa. Totodată, dacă vrei pentru 800 de euro, poți să-ți iei un plafon fix pentru mașina asta. 800 de euro mi se pare mult pentru un plafon ce se face din cabrio un cupe veritabil. Evident, nu mai poți să mai decapotezi mașina după ce ți-l cumperi, îl dai jos manual. Rezervorul are 70 de litri, benzină recomandată 98, merge și cu 95, maxim 10% concentrație de etanol. Da, are și locul de să pui bușonul, are și presiuni, și presiunile în anvelope și rescue card-ul dacă rămâi cu mașina în drum, scanezi cu telefonul și acolo ai ce pași trebuie să urmezi ca să vină cineva să te salveze. Tot șasiul mașinii este făcut din aluminiu. Marea majoritate e aluminiu presat. Apoi mai avem aici niște elemente structurale și de siguranță care sunt făcute din aluminiu turnat. Aici, împotriva răsturnării, avem oțel de înaltă rezistență. Evident, dacă te răstorni cu mașina, mașina are niște tetiere active care ies în special de aici. Niște elemente de siguranță, un fel de roll cage, două roll bar care sar și te protejează, astfel încât să nu dai cu capul de asfalt când te răstorni. Și aici, în față, ai o bară din fibră de carbon care unește subcadrul mașinii. Tot așa pentru rigidizare. Ei bine, toată monococa, deși nu e o monococă, și tot șasiul acesta cântărește 270 de kilograme. Deci până la 2 tone mai e mult. Noul SL este primul SL care are și punte directoare spate. Nu foarte mult, până în 5 grade virează roțile, ba în sens opus, ba în același sens, în funcție de viteza cu care mergi. Dar chiar și așa, diametrul de bracaj al mașinii e tot măricel, 12,8 metri. Așa că trebuie să faci câteva manevre ca să o întorci. Am ajuns și la spate într-un final. V-am arătat aici luminițele, emblema Mercedes-Benz, evacuarea AMG dublă, da? Doar că terminațiile sunt metalice, dar sunt totuși false, pentru că avem, dacă putem să observăm, două guri rotunde un pic mai în spate, deci astea au rol doar estetic și un difuzor care chiar are rol aerodinamic la mașina asta, nu e fals cum se întâmplă la alte mașinuțe. Și spre deosebire de alte AMG-uri, prizele laterale din spate sunt reale, nu sunt false. Portbagajul se deschide din cheie sau, surpriză, aici este ascuns un butonel care apare. Uite, pare soft close la portbagaj. Deci fiți atenți, apeși odată și doar ți-l deschide, doar ți-l descuie gen. A doua oară ți-l deschide de tot. Interesant. Și dacă l-apeși încă o dată, ia să vedem. Nu, dar dacă vrei, poți să-l, nu, din cheie poți să-l închizi. Evident și de la buton. Deci are un buton de deschidere și un buton de închidere. Și se deschide destul de repede. Așa arată portbagajul. Margine de încărcare înaltă, 213 litri, plăsuță, loc pentru diverse obiecte, subwooferul sistemului de sonorizare Burmester, o podea falsă în care mai poți să mai depozitezi câteva chestii, cum ar fi cârligul de tractare și kitul de pană, 213 litri, da? Însă, dacă facem în felul următor și capotăm mașina, și mașina se poate capota cu portbagajul deschis, pentru că nu ai elemente care să se intersecteze sau care să se suprapună. Ok. Acum, volumul crește la 240 de litri, doar că nu se vede acest lucru. De ce nu se vede acest lucru? Pentru că avem această tăviță în care se depozitează plafonul. Ei bine, dacă apeși pe butonul ăsta, această tăviță se retractează și acum volumul portbagajului crește
la 240 de litri. Dacă mașina este decapotată și tu apeși pe acest buton, nu se întâmplă nimic. Dar dacă mașina este capotată, butonul merge. Apoi închizi frumos portbagajul și decapotezi mașina din cheie. Nu e mare portbagajul, e mai mic decât la vechea generație de SL, dar niciodată SL nu a fost o mașină foarte, foarte practică. Butoanele scaunelor au rămas la Mercedes aici, da, pe ușă. Însă, dacă apeși încet, scaunul vine în față încet, dacă apeși mai tare, de fapt e la maxim acum, uitați, apeși încet, scaunul vine încet, apeși mai tare, scaunul vine mai tare. Cu toate că acest buton nu se mișcă, da, este tactil și efectiv doar după presiunea pe care tu o exerciți asupra butonului, scaunul se mișcă mai tare sau mai încet. Asta e foarte tare. Un detaliu destul de interesant. Ce vreau să fac acum este să pun scaunul într-o poziție, să zicem, mai omenească și să încerc să iau loc la interior. Să vedem dacă avem loc. R232 este primul SL de la R129 și au fost și R107, care a avut 2 locuri în spate, 4 locuri. Însă, nu pot să spun că acesta este un loc foarte, foarte confortabil. Oricum, la R107 și R129, cele 2 locuri din spate se montau opțional la dealer. Venea mașina, se demonta, se puneau cele 2 locuri în spate și apoi aveai un SL cu 4 locuri. Aici, SL-ul este din fabrică cu 4 locuri. Cei drept, aceste locuri sunt destul de micuțe, dar au ISOFIX pentru scaunele de copii. Poți să montezi 2 scaune de copii aici și unul pe scaunul din față. Poți să montezi 3 scaune de copii. Dacă ai 3 copii, poți să-i plimbi pe toți în SL. Nu e recomandat să stea un adult aici decât pe distanțe scurte. Și noi am pozat mașina și pentru revista Top Gear astăzi și l-am pus pe colegul Dan Scarlat de la Top Gear, care are un 93, să stea aici și am dat o tură scurtă cu el și, na, fiind mașina decapotată, el a putut să vadă peste plafon, dar pentru distanțe scurte te descurci. Nu ai banchetă încălzită, nu ai cotieră, ai doar o consolă aici în mijloc și centurile de siguranță. Partea mișto este că dacă stai aici în spate, ai acces la aceste 2 USB-uri din cotieră. USB-uri care sunt opționale, dar e bine să le iei dacă transporti mai ales copii în spate ca să-și încarce și telefoanele sau alte dispozitive. Altfel, nu cred că ți-ar trebui 4 USB-C-uri într-o mașină de genul ăsta. Sau dacă nu vrei să cari copiii cu mașina și nu vrei să cari nimic în spate, poți să folosești locurile din spate pe post de spații de depozitare. Mai ales că mai ai și plasele astea micuțe acolo. Hai să vă mai arăt un detaliu interesant. Chiar și locurile din spate au preșuri AMG. Foarte mișto. Și scrie aici Mercedes-Benz AG. Cu toate că acum sunt 3 companii Mercedes. E Mercedes-Benz, Mercedes AMG și Mercedes liniuță EQ. Da, sunt 3 subdivizii. Iar asta este un Mercedes AMG cu preșuri Mercedes-Benz. Cu toate că ăsta e înlocuitorul lui AMG GT Roadster, că va exista un AMG GT Coupe pe viitor, platforma e tot mai apropiată de ceea ce oferă Mercedes în general, adică E-Class, E-Class, C-Class, AMG GT în 4 uși și așa mai departe. Pentru că, în primul rând, motorul. Da, V8 4 litri, 585 de cai, știu, aceeași putere cu AMG GTR, dar motorul e altul, pentru că este M177, nu e M178. E în esență, același, adică, da, tot aluminiu, același alezaj, aceeași cursă, tot injecție directă, tot hot V, adică 2 turbine twin scroll în V, da, pentru un răspuns mai bun și o încălzire mai eficientă, în principiu același motor. Însă cea mai mare diferență este că aici avem ungere în baie de ulei și la AMG GT, care avea motorul poziționat și mai jos, avem ungere cu carter uscat. AMG GT-ul doar la în 2 uși, nu la în 4 uși, că are tot motorul ăsta, doar ăla are ungerea aceasta. Restul toate au M177-le. C63, E63, GT63, CL63 nu mai există. Aston Martin Vantage, Aston Martin DBX, Maybach GLS, toate au M177. Și AMG GT-ul folosea, că nu se mai fabrică, deci nu mai folosește, folosea o cutie Getrack cu dublu ambreiaj 7 rapoarte, aceeași folosită de unele modele Ferrari. Ei bine, asta are AMG Speed Shift MCT cu 9 trepte, care în esență e un nou Getronic fără convertizor de cuplu, care are un ambreiaj umed de pornire, că de asta vine MCT, Multi Clutch Technology, și are funcție
de dublă debreiere atunci când schimbi treptele, practic face singură rev matching, știi? Astfel ca tu să simți schimbările de treaptă ori mai line, ori mai violente atunci când mergi în diferitele sale moduri. Deci este aceeași cutie care se pune pe AMG GT în 4 uși, nu cel în 2 uși. AMG-ul GT în 2 uși, aia chiar era o mașină sport de la zero. Restul au platforme sau au tehnologii deja existente pe alte modele Mercedes, inclusiv asta. Nu mai vorbim că asta e mult mai grea decât un AMG GT, dar asta e altă mâncare de pește. Și avem puterile. 585 de cai putere. Apropo, cutia asta mai are și funcția de Race Start, da? Adică de launch control. Poți să faci launch control cu ea, doar că la Mercedes se numește Race Start. 585 de cai putere, 800 Nm, 3,6 până la 100, 305 km la oră viteză maximă. Nu cred că deranjează pe nimeni cifrele astea. E o mașină rapidă, în ciuda masei sale destul de ridicate. Ca și concurenți, Porsche 911 Turbo Cabrio cu 580 de cai putere, nu Turbo S, Turbo Cabrio, simplu. Aston Martin Vantage Roadster și, mă rog, tot felul de alte mașinuțe din astea roadstere pe la vreo 200.000 de euro. Capota nu ajunge până la faruri, ce înseamnă că trebuie să demontezi ceva ca să ajungi la faruri. E o capotă destul de îngustă, cu protecție termică, pentru că avem turbinele aici, da? Antifonare și, evident, fiecare motor este asamblat la Falterbach One Man, One Engine. Cu toate că toate piesele sunt fabricate în altă parte, în alt oraș în Germania, dar ele sunt asamblate la Falterbach. Și mai e o chestie aici, ai căpăcelul ăsta pe care scrie lichid de parbriz și baterie. Voi sunteți siguri că e ok să ai lichid de parbriz lângă borna de la baterie? Dar, mă rog, dacă pui capacul ăsta, probabil că nu se va vărsa. Borna de plus e acolo, borna de minus e aici, că probabil bateria de 12 V, de fapt nu că probabil, nu ca sigur, bateria de 12 V este pusă în portbagaj. Și chiar dacă există motorizări M177 care sunt mild hybrid pe 48 de volți, la SL n-au mai pus mild hybrid de 48 de volți. L-au pus pe SL 43, pe 63 și pe 55 nu l-au pus. Apropo, Mercedes spune că scaunele spate sunt pentru persoane de până la 1,5 m, da? Deci să nu faceți mișto de mine, eu am peste 1,5 m, n-ar trebui să stau în spate. Deci astea sunt scaune pentru copii. Dar dacă mergi cu mașina decapotabilă, pot să stea și persoane ceva mai înalte. Hai să vedem materialele. Fața de ușă moale peste tot și buzunarul este capitonat. Mă rog, nu e neapărat capitonat, cât ai plastic moale aici ca să nu zdrângăne obiectele. De aici deschis portbagajul, butoanele vi le-am arătat. Avem încălzire, ventilație, air scarf care este aici. Da? Mașina introduce aer cald și ți-l suflă cu ajutorul acestor ventilatoare iarna sau, mă rog, când e frig afară, la gât, ca să poți să mergi decapotat și iarna. Știți cine folosește cel mai mult funcția asta? Britanicii, pentru că ei la 15 grade merg cu toate mașinile decapotate. Asta dacă au ceva. Englezii sunt cei mai mari consumatori de mașini decapotabile din Europa pe cap de locuitor. Mai mult decât americanii, dacă veniți să credeți. Și avem aici butonul pentru reglarea scaunului din dreapta. Evident, geamuri, oglinzi v-am arătat și sistemul de sonorizare Burmester. Deci Burmester aduce două sisteme de sonorizare pe SL. Varianta normală și varianta 3D Surround, care mai costă 4.000 de euro în plus. Evident, avem pragurile cu AMG, asistent medical generalist, și hai să vedem scaunele. Scaunele, care sunt niște scaune multicontur, sunt și scaune sport și multicontur, sunt și încălzite, sunt și ventilate, au și air scarf, au și tetiere reglabile, da, și se pot regla și așa, dacă vrei, le poți. Ia, ce tare! Se dau singure în față. Deci tu doar tragi de mânerul ăsta, se pot rabata și de restul se ocupă mașina. Tu nu mai trebuie să mai dai scaunul în față, el se dă la maximum în față singur. Totul ce trebuie să faci este să tragi de maneta aia. Hop. Da, ele sunt destul de sportive, un pic rigide și au pernuțele astea laterale destul de mari. Pentru persoanele scunde ca mine, care trebuie să stea destul de aproape de volan, mai tot timpul ating cu coatele pernuțele astea laterale. Nu am văzut la alt producător, în afară de Mercedes, pernuțe atât de măricele. Pe centura de siguranță avem aici sistemul pre-safe, deci tu când accelerezi
mai tare sau când frânezi mai tare sau când mașina simte că face o manevră bruscă sau dacă simte că vei face accident sau te vei răsturna, pretensionează centurile, te strâng, te țin și pun scaunul într-o poziție care să te pregătească de un impact, adică o poziție mai bună la volan. Avem airbag-uri și pentru pasagerii din spate aici, airbag-uri laterale față aici, airbag pentru genunchi aici. Mașina este destul de sigură. Evident că n-au putut să monteze airbag-uri cortină pentru că n-ai unde să le pui. Dar măcar au pus airbag-uri laterale spate, care sunt foarte utile pentru o decapotabilă, dacă este să mă întrebați pe mine, pentru că într-o decapotabilă pasagerii spate sunt cei mai expuși, mai ales dacă mașina este decapotată. Ok, ai roll bar-ul ăla activ, dar, mă rog, înțelegeți voi ideea. Au nevoie de protecție și cei din spate. Bun, am luat-o la interior, scaunele, așa când stai în ele sunt destul de confortabile, dar sunt rigide dacă parcurgi mulți kilometri cu mașina. Volanul se reglează electric, evident. Dacă vrei, poți să ai aici în loc de piele perforată, poți să ai niște microfibră sau poți să ai niște carbon aici. Dacă vrei, sunt 3 tipuri de volan, poate să fie și încălzit. Schimbătorul de viteze este aici și volanul în sine e destul de gros. Padelele măcar sunt apropiate de tine. Este teșit AMG și dacă pornim și contactul, observăm că avem 2 ecrane pe volan frumos aici. Deci de la primul treci prin modurile de rulare Comfort, Sport, Sport Plus, Race și după aia te duci în individual și în slippery și de aici selectezi Start-Stop-ul, nu trebuie să apeși pe el. Deci Start-Stop, AMG Dynamics, să treci prin modurile de rulare, AMG Dynamics și schimbi aici între Basic, Advanced, Pro și Master dacă ești în modul Race. Practic controlează sistemul de tracțiune integrală, ESP-ul, diferențialul spate, tot ce ține de dinamică. Apoi ESP, suspensie, evacuare, cutie de viteze. Și aici la cutie de viteze e foarte interesant pentru că e singurul mod de a o trece în manual. Dacă tu o treci din padele pe manual, ea revine. Dacă vrei să rămână în manual, o treci de aici. Și aici mai avem aileronul, AMG Dynamics, ESP și practic ai aceleași funcții pe ambele ecrane, doar că nu se repetă, adică nu poți să ai 2 transmisii odată. Deci cam astea sunt. Și pe aici ai modurile de rulare. Ei, și fiecare mod în parte ți-l poți tu configura cum vrei tu. Ia să treci pe Master. Uite, nu te lasă să-l treci pe Master. Dacă nu dezactivezi SP-ul, trebuie să dezactivezi SP-ul ca să treacă pe Master. În rest, comenzile sunt și tactile, dar și butoane fizice dacă vrei acest lucru. Te înveți cu ele, dar îți ia ceva să te înveți. De pe butoanele din stânga controlezi ecranul tabloului de bord, touchscreen-ul îl controlezi de aici dacă vrei, dar la SL e atât de apropiat de tine încât nici nu trebuie, orică apeși aici, orică faci așa, e același lucru, e foarte apropiat de tine. Și dacă tot suntem la capitolul ăsta, hai să vă arăt și asta. Unghiul display-ului îl poți regla în funcție de cum bate soarele, astfel încât să nu ai reflexii în el. Și poți să-l selectezi exact cât vrei tu. Uite. Sau apeși odată aici și se duce de la o extremă la alta. Butonul de start e aici cu start-stop frumos. Aici avem wireless charging, 2 USB-uri și 2 suporturi de pahare care sunt fixe, deși la anumite modele Mercedes se pot scoate. Evident, aici ai un loc unde să-ți odihnești mâna și o cotieră cu încă 2 USB-uri și așa mai departe și alte diverse obiecte. Torpedoul este amortizat, capitonat, iluminat și destul de încăpător. Mai avem luminile din plafon, butonul de SOS, Mercedes Mi, da, asistența rutieră, luminile și parasolarul care, surpriză, nu are luminiță. Dar o raritate pe mașinile din ziua de astăzi, ai parasolar care se extinde, deși cred că e cam ciudat să stai așa că nu mai vezi nimic. Dar nu mai contează, e bun pentru atunci când îți bate soarele în chelie. Hai să vedem restul materialelor. Moale, evident, moale, moale. Ornamentele le poți avea piano black, poți avea carbon, poți avea aluminiu, poți avea mai multe tipuri de ornamente. Evident, piano black, atenție că se zgârie. Moale aici, moale aici. Cam astea sunt. Deci ai materiale bune mai peste tot. Evident că ecranul se mișcă pentru că el este pliabil. Da, și se mișcă un pic chestia asta, dar
El nu e gândit să tragi de el. Nu degeaba are motorașul acela acolo. Și acesta este tabloul de bord. Clasic, Sport, Super Sport, Track Pace. Track Pace este atunci când ai și aplicația Track Pace instalată, sau mă rog, funcția Track Pace instalată. Sunt date de telemetrie pe care le vezi aici, le descarci pe telefon prin aplicația Mercedes Me. Evident, mai ai și understated cu informații ceva mai micuțe, harta, dacă vrei doar harta, teme de asistență și service cu presiunea în anvelope, cu nivelul uleiului, cu când trebuie să faci revizia. Foarte tare chestia asta, îmi place. Ceva ce nu vezi la alți producători. Și dacă mergem la Home și mergem în sus, observăm că avem head-up display-ul și avem standard, sport, super sport, minimal, eco display, setările, gen luminozitate și poziție și dacă să activezi sau să dezactivezi head-up display-ul. Hai să lăsăm pe sport, să zicem. Revenim la tabloul de bord și dacă mergem la clasic, observăm că avem mai multe informații. Aici poți să dai scroll prin diverse informații. Consumul de la reset. Asta e consumul pe care l-am scos eu, 17,4 până acum. Și cam acesta este tabloul de bord de la SL63 AMG. Și acum hai să vedem MBUX-ul. Funcția AMG, adică treci prin modurile de rulare. Simplu ca bună ziua. Apoi, să vedem camerele 360. Dai zoom in, zoom out sau ai anumite unghiuri prestabilite. Oricum, sistemul de camere este demențial. Și aici, dacă apeși pe acest buton, preselectezi locul unde camera se activeze automat. Ai și asistență la parcare, îți caută loc de parcare și parchează pentru tine și îmi place că îți dispare totul și scanează locurile de parcare, mi se pare demențial. Apoi butonul de capotare și decapotare, apoi funcțiile mașinii, head-up display, parktronic, lane keep assist, active steering assist. Atenție, acesta trebuie să-l activați atunci când folosiți tempomatul adaptiv. Astfel nu virează singură mașina. Este parte din pachetul Driving Assistant Plus. Interior Protection, Tow-Way Protection și toate setările dacă vreți să intrați în setări. Acestea sunt toate setările pentru Vehicle Driving, Comfort, Occupant Protection, Dynamic Select și așa mai departe. Lights, lumini exterioare, lumini ambientale și dacă tot suntem aici, hai să arătăm și culorile. Îi dăm la Multicolor, Brightness evident maxim, efecte, Multicolor Animation, să se schimbe luminile ambientale. Apropo, dacă dai temperatura mai rece, se face lumina ambientală albastră, dacă dai mai cald, se face roșie, se și vede. Bine. Și cam așa se vede interiorul noaptea cu luminile ambientale roz. Nu știu cine le-a ales, dar arată bine. Mercedes e printre cei mai buni producători pe partea de lumini ambientale. Bine, acum e un fel de color mix, se schimbă. Și hai să vă arătăm Magic Wipers, dotare standard pe SL. Nu este dat pe slow motion, pur și simplu așa funcționează ele. Și rămân așa până când mai apeși o dată pe buton să se ducă în jos. Magic Wipers de la Mercedes. Dar luminile ambientale foarte tari la Mercedes îmi plac la nebunie. Hai să închidem. Energizing Comfort, aici dacă vrei să îți schimbe Mercedes starea, dar nu cred că vrei așa ceva, nu știu dacă a folosit cineva această funcție. Hai să intrăm în meniul de climatizare, hai să-i dăm oprire și aici e meniul de climatizare, dar mereu vei avea un meniu mai mic de climatizare aici jos, prin care poți accesa principalele setări de climatizare. Avem și o funcție opțională de purificare aer, dacă ai nevoie și vrei acest lucru. Și mai e o funcție mică la Mercedes și destul de secretă, dacă te apropii, se măresc anumite comenzi, are senzor de proximitate ecranul, așa cum se întâmplă și la alți producători. Bun, avarii, toată lumea știe ce înseamnă astea. Aici avem pentru profilul tău cititor de amprentă, astfel încât să ai setările tale. Să zicem, mai dai mașina soției, tu ai un profil, soția are alt profil, butonul de tilt și volum, dacă vrei volum. Dar, mă rog, mai ai și pe volan diverse
slide-uri pentru volum. Și acum hai să mergem înapoi la Home. De aici dai la acele funcții pe care ți le-am arătat mai devreme. Te duci aici, ai câteva scurtături pentru navigație și mai ai un meniu principal, aplicații, setări, le-am arătat confort, le-am arătat un pic mai devreme, telefon, radio, AMG Performance, dacă vrei să vezi date despre vehicul, inclusiv pedala de accelerație și pedala de frână, accelerațiile laterale sau longitudinale, puterea în kW, temperatura uleiului în cutie, temperatura uleiului din motor, consumul și cum a evoluat acesta pe ultimele 3 ore. Ai mai multe funcții de genul ăsta la AMG Performance. Smartphone și cam atât. Nu mai ai nimic în stânga și în dreapta. Și aici în colț avem Apple CarPlay sau Android Auto cu fir sau fără fir. Și uitați-vă, mi-a pus toate aplicațiile pe o singură pagină. Culorile sunt bune. Îmi place că e CarPlay-ul aproape. Efectiv, ai toate informațiile unde vrei tu. Răspunde foarte bine, muzica se aude bine, harta este absolut imensă, nu poți să o pui în bord. Dar ce am observat eu, dacă ai harta în tabloul de bord, nu e la fel de util dacă o ai, cum ar fi dacă o ai aici. Cel puțin, așa am observat eu când am condus Sangyong-urile alea care aveau CarPlay în tabloul de bord. E foarte greu să te uiți la harta acolo când tu ești obișnuit să fie acolo. Ai viteza și restul aici și harta cumva aici te poți uita cu coada ochiului. Nu știu. Acum îmi spuneți voi unde v-ar plăcea să aveți harta, aici sau în tabloul de bord. Mergem să o conducem, dar ia fiți atenți aici. Acum bătea soarele în ea. Acum nu mai bate soarele în ecran. Deci funcționează, chiar funcționează. Nu e degeaba făcut ecranul ăsta, nu e făcut la mișto. Camerele, parking assistance. Hai să căutăm loc de parcare, să vedem dacă parchează singură. Sunt curios dacă găsește în funcție de mașină sau în funcție de dungile trasate. A găsit loc de parcare, o punem aici, start parking. Ok. Ok. Select parking area. Start parking button under the display. Here, așa. Ok, și acum? Parchează singură? Parchează. Să vedem dacă parchează în funcție de dungă. Uite ce încet parchează. Alte mașini parcau mai ușor. Și ciudat e să ții mâna apăsată pe... Ok, și acum o îndreaptă. Așa. Și da, e în funcție de dungile trasate. Are camere, are tot felul de... Dar uite, o parchează foarte bine. Drept o parchează. Foarte, foarte bine. Ok. Stop. Excelent. S-a trecut-o în parc. Evident că ai parcat. Hai să mergem cu ea. Race. Cutia pe Drive. AMG Dynamics pe Pro. SP, ia. SP pe Sport. Cutia în Drive. Sport Handling Mode. Talpă frână. Race. Start. 100. Foarte eficientă accelerație, efectiv un munte de cuplu. Zero pierdere de tracțiune. Foarte tare. Hai să o trecem pe confort acum. Pentru că în general mașina asta va fi condusă pe confort. O fi ora AMG, dar în general va fi condusă pe confort. Vizibilitatea în general e bună. La majoritatea modelelor Mercedes oglinzile laterale sunt destul de micuțe, dar na, te descurci. Ai tot felul de camere, tot felul de senzori. Poziția la volan e joasă, volanul e gros. În afară de faptul că volanul e gros, prea am mari probleme. Padelele măcar sunt metalice, sunt aproape de tine. Ți-o găsești. Îți găsești poziția la volan și dacă ești înalt și dacă ești scund. Acum, dacă ești înalt, nu o să mai ai pe nimeni în spatele tău. Ce pot să spun despre suspensie este că ea este rigidă indiferent de mod. Ai jantele astea mari de 21 de inci, suspensie adaptivă sport, mașina aia AMG 63 e top of the range, cum s-ar spune. Probabil că la 43 suspensia e ceva mai permisivă. Acum, na, nu îți iei 63 și vrei să fie super confortabil.
că SL a devenit model sportiv. Înainte, ok, poate era cruiser, poate era un Grand Tourer, acum vrea să fie mașină sport cu totul. Alt detaliu pe care l-am mai observat în confort, dacă ai cutia pe drive normal, simplă, nu-ți ține mașina în cea mai joasă treaptă care ar trebui, pe care ar putea o să o facă. Adică nu are un mod eco să subtureze motorul, dar dacă tu îi dai A6, eram între a 5-a, am dat A6-a, apoi când trece cutia singură în drive, mașina va rămâne în treapta A6-a, treapta selectată. Deci, dacă sunteți în drive și vi se pare că motorul e prea turat la 1700, îi dați frumos o treaptă în plus și o va ține sub 1500. Nu știu de ce ai vrea. Dar am observat chestia asta, că face mașina asta. Dacă vrei să mergi liniștit, undeva la 80 consumă 8-9, la 130-400 consumă undeva la 12, e un consum decent pentru o astfel de mașină. Mergând pe confort, vrei să faci o depășire, 1500, accelerezi ușor și uite, nu schimbă, vezi? Are cuplu să se ducă mașina fără probleme. Hai să-i dăm A7-a, îi dăm A7-a, îi dăm chiar A8-a, are 9 trepte. Undeva la 2000 de ture, între 9 ai 90 la oră. Deci ai treptele destul de scurte, deși eu cred că informațiile pe care mi le-au dat ei sunt greșite, pentru că dacă schimbi între 9 la 90, ai 1000 și ceva. Deci treptele sunt mega lungi. Cine a făcut chestia aia, grafica aia cu treptele de viteză, cam cât de lungi sunt, a greșit. Mașina asta are trepte foarte lungi. Hai, kick down între 8-a. A schimbat treptele, s-a încărcat și s-a dus. S-a dus. Ce am observat la mașina asta? Are pedala de frână pusă foarte în stânga. Da? Apeși pe pedala de frână, destul de constantă, consistentă, cât apeși, atâta se oprește mașina. Însă, ia fiți atenți aici, având pedala de frână în stânga, asta e una dintre puținele mașini cu care poți să conduci frânând cu stânga într-un mod foarte natural. Știi? Dacă știi să frânezi cu stânga, nu trebuie să-ți miști piciorul unde n-ar trebui. Deci țineți minte acest lucru. Urmează partea virajată. O trecem frumos pe Race cu AMG Dynamics pe Master, pentru că avem SP-ul pe Sport. Trecem cutia pe manual și acum hai să vedem cum merge SL-ul ăsta de 2 tone. Ok, putere cuplu are. Nu există niciun dubiu. Suspensia s-a întărit, ea oricum era destul de rigidă, dar acum s-a întărit mai tare. Și pe modurile sportive, evacuarea face și pocuri. Haha. Oh. MCT-ul schimbă rapid. Probabil că nu la fel de rapid ca un dublu ambreiaj. Bă, dar cum merge și cum se simte senzația de viteză când ești decapotat. Și te poți juca cu treptele. Ca să mergi sportiv, nu cred că ai nevoie mai mult de primele 4 trepte. A treia. Ia să vedem, intrăm într-un viraj. Wow. Virează roțile spate. Ai tracțiune blană, deci nu ai nicio problemă de tracțiune. Cu toate că, na, direcția se simte un pic greoaie pe modul ăsta pe Race. Dar se simte mult mai naturală decât la alte mașini. Se simte totuși conectată. Toate că mașina virează mai bine decât te-ai aștepta, grație punții spate. Bă, iar când ieși dintr-un viraj, mașina nu se clintește, rămâne pe traiectorie. Unde o pui, acolo se duce. Acolo se duce. Și poți să ieși dintr-un viraj fără nici cea mai mică grijă. E... Într-adevăr, mașina nu se simte ușoară, doar că are toate găselnițele astea tehnologice care o fac să fie stabilă pe traiectorie. Hop, pe un dâm, e destul de digiduță. Dacă mergeți cu mașina asta pe
drumuri denivelate prin București, recomandarea mea este să treceți ușor peste speed bumpere, peste gurile de tramvai și așa mai departe. Foarte, foarte lin. În rest, talpă și voie bună. Efectiv, decapotat, simți că ești cu locomotiva, deci trage ca avionul când decolează. E incredibil. Peste 2 zile testez și AMG GT. Sunt curios aia cum se va simți față de asta. Chiar sunt curios. Un lucru mai trebuie modulat la ea. Are un pic de turbolag. Sau nu e neapărat turbolag, dar e pedala de accelerație destul de grea. Când apeși pe pedala de accelerație ușor, te împinge în scaun, te depărtează de pedala de accelerație și după aia îți ia piciorul de pe accelerație și ai senzația asta că îți dă în nas pentru că iei piciorul de pe accelerație după ce apeși. Deci trebuie să apeși pedala destul de ferm. Că e destul de tare pedala de accelerație față de alte mașini sport. Adevăr, seamănă oarecum la feeling cu Porsche, cu 911. Dar se simte un pic mai grea, așa, nu știu cum să spun, mai rea. Hai, ia-mă și dacă vrei să mergi tare cu mine, trebuie să mă iei de gât și să mă pui unde vrei. Dar niciodată nu te sperie să ai o senzație de instabilitate. Chiar deloc. Sper că microfonul captează bine sunetul. Bine, are pufăitoare de asta de antivânt, pentru că noi mergem acum fără deflectorul de vânt. Mașina are un deflector de vânt de fabrică, dar noi l-am dat jos pentru că a trebuit să punem ceva în spate și ne incomoda puțin. Facem o depășire. Wow! E reală mașina. Ce e incredibil la ea este cât de rapidă este, cât de brutală este pentru un roadster care în ultimele generații a fost mai de confort. Și acum toată performanța pe care ți-o oferă fără efort. Îți dă mai multă încredere decât probabil ar trebui la ce performanțe are. Poți să mergi tare cu ea fără să te chinui și probabil de asta a și făcut-o Mercedes, să-ți ofere performanțe fără efort, fără să te sperie. Ia, o frânare cu stânga, ușor, lin. Deci dacă știi să frânezi cu stânga și să o modulezi accelerația cu stânga, frâna cu stânga, e chiar super plăcută, e ca la karting. Să frânezi așa un pic cu stânga. E fix unde trebuie să fie. Fix unde trebuie să fie. Opa! Bucurați-vă de mașinile astea, că nu o să mai pupăm. Nu o să mai pupăm. Vine Euro 7, mild hybrid, minim 48 de volți, toate modelele de pe piață. O să fie o nebunie curată. Uite, și Mercedes ne arată că poate să facă anumite lucruri la care nu te aștepți. Atâta istorie în motorsport, atâta istorie în Formula 1. Și după aia, când ai terminat de mers pe drumuri virajate, o treci frumos pe drive, pe confort, activezi ESP-ul, îi pui pilotul automat, îi dai set, te duci la car, așa, îi dai Active Steering Assist și mașina merge singură. Ei bine, mașina ține banda singură, virează singură acum, accelerează singură, dacă e cazul, dar noi mergem încet acum. Hai să vedem ce se întâmplă dacă se dezactivează sistemul. Ia. Volanul este capacitiv, nu e rezistiv și acum hai să vedem ce se întâmplă. Și stă ceva până să îți zică să pui mâna pe volan. Stă ceva până să se dezactiveze. Îmi place că are volanul non-AMG, știi? Pe grafică. Și consumul 22. Eu zic că e ok. Se putea mai bine, se putea și mai rău. Te lasă să mergi foarte mult fără să pui mâna pe volan.
Și după aceea se dezactivează. Și cam asta a fost. Nu uitați că avem 2 giveaway-uri, așa că abonați-vă. Urmează multe clipuri mișto vara asta. Grupul de Telegram cu abonații în descriere. Ne auzim în rubrica de comentarii. Spuneți-mi ce părere aveți voi despre noul SL63. Eu am fost Luci Popa, Bogdan la cameră, Bogdan la editare. Ce să mai? O vară frumoasă să aveți. Eu am fost Luci Popa. M-am pupat!